Doamnelor, domnișoarelor, domnilor, bună seara sau, cum s-ar zice la noi, good afternoon. Permiteți-mi să vă spun că e o mare bucurie pentru mine, e o onoare că am acceptat să mă aflu aici, în fața dumneavoastră, pentru că n-am scăpat nici cum de insistențele protagonistului din această seară, care mi-a spus, Paulică, dar am uitat să facem cunoștință. Eu mă numesc Paul Prună. Dumneavoastră? Nu, toți deodată. Da. Dumneavoastră? Da. Public. Doamnelor și domnilor public, nu am scăpat de insistențele domnului doctor, care a fost foarte convingător. Și mi-a spus, Paulică, trebuie să facem o lansare altfel, să fie lumea să se distreze, ceva să fie spiritual. Și am spus, eu prefer să stau într-un scaun și să văd că cineva e spiritual. Nu, hai să... trebuie să facem o chestie așa, să le intri pe sub piele. Aici m-a prins. M-am și văzut pe sub o piele delicată, catifelată, fină, parfumată. Eu acolo peste în niciun caz. Pentru că sunt și bărbații în sală și precis voi nimeni grești. Așa că am să vă încep spunându-vă un caz real. La Filarmonică era un concert și în timpul concertului, în rândul al patrulea, unui domn, chiar pe partea, când a început partea lentă din sinfonie, dirija Cristiano Roșanu, care e un pic deosebit și are și simțul umorului. În rândul patru unui domn i-a sunat telefonul. Și suna insistent și suna și ăsta nu și-l putea scoate cum se întâmplă de obicei. Cristi a oprit orchestra și ea alo! Sunt la concert! Din ce mă sun? Voi cântați! Este real. A fost un mod de a vă spune, dacă sunteți amabili, să vă închideți telefonul. A fost destul de delicat. Absolut. Bine. A fost doar o aluzie, să știți. Deci, am vrea să vă spun că îmi închipui că aici, în sală, aflându-ne la Colegiul Medicilor, sunt mai mulți medici decât oameni normali. Și am constatat că lumea, omenirea se împarte în două categorii distincte, pe care nu le poți deosebi. Medicii și pacienții. De ce nu le poți deosebi? E o detaliu. Pentru că medicii pot fi pacienți, iar pacienții pot fi medici. Așa că medicii foarte ușor se pot insinua între noi, pacienții de bază. Eu să știți că despre medici aș putea să vă spun foarte, foarte multe lucruri. Încep prin a nu vă spune nimic. Pentru că sunt extraordinar de supărat. Sunt indignat, fiindcă am fost rușinat rău de tot. Vezi ce mi s-a întâmplat. Mi-am făcut o operație de diagnostic și imediat după operație, doamna doctor a fost extraordinar, am fost foarte încântat și când am putut să intru, m-am dus la doamna doctor, la cabinet, așa cum se procedează, e tradiția, cu un buchet mare de flori. Eu când merg pe stradă cu flori, totdeauna iau un buchet reprezentativ. Când se uită lumea să zică, uite, domnule ăsta, precis care amantă. Și aveam și o pungă în care am pus niște dulciuri pentru copilașii dumneaei și plicul tradițional. Am mers la cabinetul privat, toate bune și frumoase, m-a întrebat cum vă simțiți. Uitați! Nu, că ăsta la altie. Și am plecat de acolo, n-am ieșit din stradă, n-am făcut 50 de pași și deodată aud un glas disperat, strigând, Domnul Prună, Domnul Prună! Vreau să vă spun că mi s-a părut că
că s-ar putea, eu era o coincidență de nume și zic, probabil despre mine. Vorba m-am întors și am văzut pe doamna doctor venind în galop cu un plic. Mi-aducea poșta. Să știți că eu nu fac așa ceva, vă rog să vă luați plicul înapoi. Doamne, iertați-mă, dar e un concept, este un gest, este un mod de a-mi exprima recunoștința pentru ce ați făcut dumneavoastră. Ați făcut un lucru deosebit. Nu, atât a insistat, n-aveam nicio șansă, că a trebuit să iau plicul înapoi. Ei, am fost atât de... În câteva secunde, mi-a dat peste cap toată educația. Toată tradiția națională. M-am simțit desfințat ca popor. Cel mai greu mi-a fost să-mi cer și scuze. Mi-am zis că în condițiile astea nu o să mă mai operez niciodată. Cu toate astea, aș vrea să vă spun că eu nu mi-am pierdut încrederea în medici. Pentru că în medici și în politicieni am cea mai mare încredere, pentru că ei depun jurământul. Pe politicieni alegem noi dintre cei mai buni de încredere și cinstiți, iar medicii care învață de se rup, depun jurământul ipocrit. Și cum să dai încredere dacă ei au jurat? Și să știți că am constatat că medicii sunt în număr mult mai mic față de pacienți. Și sunt din ce în ce mai puțin, pe măsură ce ei pleacă în Occident. Să dând vindece occidentali și bolnavi. Pentru că acolo se câștigă mult mai bine, fiindcă pacienții de acolo suferă de niște boli mult mai scumpe decât ale noastre. De unde trag concluzia că noi suntem un popor viguros care ne mulțumim cu afecțiuni ieftine. Am observat că toate organele noastre, pentru fiecare organ există câte un specialist. Pentru fiecare... Și nu vi le număr. Pentru că mai știu și eu câteva. Capul, inima, plămânii, stomacul, intestine, etc. Și cum apare o nouă boală, hop, apare și specialistul. Dar cei mai tari dintre toți mi se pare medicii de familie, care cumulează toate aceste discipline. Ei, când te duci la ei, ei îți fac imediat o trimitere la specialistul de care ai nevoie. Ei știu exact ce te supără și te trimit exact acolo. Sunt ca niște dispeceri. De exemplu, îți scriu precis toate datele cu diagnosticul, pentru că în momentul în care te duci să te examineze specialistul, ăla să știe cine ești și ce dracu cauți acolo. Ridic acest pahar și beau. Vedeți așa, în cunoștință de cauză, m-am dus și eu să mă examineze specialistul. Aveam trimitere și programare la ora 16 m-am dus cu 15 minute înainte, că nu e educativ să-l faci pe medic să aștepte. Invers e tradițional. Și când am ajuns acolo, puhoi de lume. Am zis, hai că stau totuși să vedem ce se mai întâmplă în medicină. Și mi-am ocupat un loc comod, în picioare, într-un unghier. Și a ieșit din cabinetul alăturat o domnișoară cu glas suav să ne spună că doamna doctor mai întârzie puțin. Nu știam cât înseamnă puțin, dacă deja întârziase aproape 2 ore. Dar am zis, hai să stau să văd ce se mai întâmplă. Imediat a apărut o cucoană. Cu o feminitate apăsată pe niște tocuri destul de delicate pentru tona de grație pe care o purta cu sine și, fiind la îndemână, a venit direct la mine. Spuneți-mi, vă rog, cine este ultimul? Mi-a spus, în cunoștință de cauză,
dumneavoastră. S-a supărat îngrozitor, se vede clar că era o femeie de succes, o femeie de om de afaceri de mare succes, care precis că avea un super magazin în bucătăria de la parterul blocului. Și aruncând un flăcări în priviri, s-a uitat la mine explicit. De mine nimeni nu face cu mine, nimeni nu face glume proaste. Și m-a întrebat, am vrut să știu cine este înaintea mea. Toți, i-am răspuns înainte. În momentul ăla, a plecat direct la ușa încheiată, a bătut scurt, a tras de mâner și l-a smuls. L-a aruncat cu năduf și a venit la mine, făcând o întoarcere de 90 de grade pe un toc destul de filav, care s-a crăpănat instantaneu și a rămas atârnat într-o foiță de vinilin negru. A venit la mine într-un pas de defilare cam așa în măsura de 15-17, nu numai scund și nu numai înalt, și în fața mea, ostentativ, a început să bată un stec cu piciorul stâng, până când tocul cu pricina s-a dezlipit. Și a plecat furioasă. Eu să-i arăt că nu sunt supărăcios, am luat tocul și am zis, Doamne, nu vă supărați, v-ați uitat tocul. Mi-a spus să închid până nu mi-l bagă ea pe gât. Și a plecat, dând bănuțel din gură, fără perdea. Am luat tocul și am venit la pacient și le-am spus, știți, eu nu prea obișnuiesc să înghid tocuri înalte de la persoane necunoscute. Dacă cineva dorește, uitați-l, lasă aici pe pervaz. Imediat a ieșit din nou domnișoara cu voce suavă, care a întrebat, cine urmează? Și pentru că nu urma nimeni, am zis, ia să-mi încerc norocul, să mă examineze. Partea proastă e că te trimite medicul de familie să te examineze un specialist, nu-ți spune dacă e examen scris, dacă e oral, dacă e probă practică, sau să-ți dea niște bibliografii acolo, nimic, am intrat totuși la plezneală. Domnul doctor, foarte preocupat, scria ceva precis, deosebit de important pentru sănătatea mondială, pe o hârtie. Bună ziua, uitați, trimiterea. Nu m-a văzut. Scria mai departe, am tras cu ochiul, n-aveam cum să văd să înțeleg ce scrie, pentru că nu sunt farmacist. Dezbrăcați-vă, mi-a spus, fără să mă vadă. Numai pantalonii nu, și atunci m-a văzut. M-am dezbrăcat, am mai așteptat puțin până și-a terminat ideea și a venit și m-a întrebat, ce vă supără? Zic, este probă orală. Știu. Și am început să-i spun tot ce mă supără, de la politică, cultură, învățământ, în medicină n-am putut să ajunge la corupție, că m-a oprit. Și-a dat seama că știu. Și zice, stai, domnule, ce te doare? Și asta știam. Domnul doctor, am așa un fel de palpitații, ca niște spasme așa, uneori cu dureri. Nici n-am terminat, că era deja cu stetoscopul pe care și-l încălzea pe toată suprafața mea. M-a pus să tușesc, să inspir, să expir. Am tușit prefăcut. Asta era proba practică. Zic, și aici spun. Și ce dom'le, dar când se întâmplă simptomele astea? Domnul doctor, nu când. Unde? Cum adică? Mie mi se întâmplă asta aici, la genunchiul ăsta. Și ce cauză la mine, domnule? Alături. Extraordinar. De ce nu te-ai dus alături, domnule? Domnul doctor, alături o coadă de Vicrucești. Și am venit să mai schimbăm. Du-te, domnule, alături, ca și copii. M-am dus imediat, nici n-am ieșit bine, a venit doamna doctor, o doamnă tânără, prezentabilă, amabilă, și a cerut scuze pentru întârziere, că a avut o urgență la sala de operație și ne-a promis că în cel mai scurt timp o să ne examineze pe toți. Aveam deja experiență, nu mai aveam emoții și doar că trebuia să vină cineva
să repare ușa, să poată intra. Neașteptat de repede a venit un specialist în scule și după mai multe încercări a reușit să deschidă ușa, dar nu înainte de a găsi înjurătura potrivită. Apoi a trebuit să mai așteptăm puțin până a venit doamna doctor, care a despărut puțin. A venit și cel mult într-o oră mi-a venit rândul, m-a consultat și vreau să vă spun că fix peste 2 săptămâni, la ora 8 dimineața, mi-a dat întâlnire la spital pentru operația de diagnostic. La ora 8 m-am prezentat cu lista bifată, cu absolut tot ce mi-a cerut și la ora 11 eram gata operat. A fost o experiență extraordinară, pentru că în sala aceea, fiind vară, era aer condiționat în fric și pe mine m-au încotoșmânat cu chestii de aia care nu se încheie bine la spate și m-au așezat pe o năsălie rece și m-au izolat și eram izolat alături de o doamnă foarte faină care era anestezist. Și doamna aceasta știa să râdă. A început să-mi spună o poezie despre ce urmează să-mi fac. Și să-mi povestească într-o limbă total străină mie, care în domeniul medical sunt nul. Și i-a spus, Doamnă, nu vă bateți capul. Faceți-vă toate plăcerile. Mi-a arătat cu ce act trebuie să mă înțepe. Paralizați-mă cum vreți. Faceți tot ce știți. Uitați, eu sunt al dumneavoastră. În tot timpul ăsta a venit echipa care a început să mă ciopărțească, habar n-aveam ce se întâmplă acolo, dar doamna doctor m-a întrebat câteodată, ce aveți acolo de tot râdeți atâta? Zic, doamna doctor, faceți o pauză și veniți dumneavoastră, că noi aici facem un cincioproc și vă dau și o cafea dacă veniți cu fete. Și totul a decurs minunat, repet, a fost o experiență deosebită și când am putut să umblu după câteva zile, m-am prezentat la doamna doctor cu un buchet mare de flori, astfel încât lumea, când se mă vadă pe stradă, zic, dom'le, ăsta are amantă. Trebuie să vă spun că la mine un act sexual durează 3 ore. O oră până o conving și 2 ore până îmi cer scuze. M-am dus la doamna doctor, aveam alături o pungă elegantă care aveam dulciuri pentru copii, i le-am oferit și am plecat de acolo foarte mulțumit. Vreau să vă spun că mi-am zis, gata, o să mă mai operez. Mă duc frumos la doamna doctor de familie și am să o rog să-mi găsească un diagnostic. Pentru că doctorii de familie știu tot. Dom'le, ai făcut buba, te trimit la doctorul de bube. Te doare junghiul, la doctorul de junghiuri. Ți-a apărut o umflătură, la doctorul de umflături cu tine. Ia să mă duc, să mă trimită să mă operez de bătreață. Am mai fost odată la medic și am vrut să fiu foarte convingător. Domnul doctor, plămânul stâng, el a venit cu stetoscopul, mi-a pus. Nu dreptul, dreptul e bun. Stângul. Nu vă mai spun că le știți. Bine, asta a fost o introducere pe care am vrut să o aduc în domeniu și să încerc să vă bucur, să vă stârnesc măcar un zâmbețel. Am mai văzut câteva. Am o prietenă care știe să râdă, doamna doctor, vine la Popa și râde hotărât când e de râs. Așa. Pentru că am fost îngrămădiți astăzi aici, la un eveniment deosebit, pe care domnul doctor, pe care îl știți cu toții, Cristi Zaharia, ni-l oferă. Aș vrea să vă spun că am aici 2 cărți. Ca
Asta am primit-o de la el cu dedicație. Încă n-am aflat ce mi-a scris, că n-am luat-o la farmacie. Mi-a scris probabil o rețetă. Sunt poezii pe care le-am citit cu o plăcere deosebită. Cartea a lansat-o la jumătatea lunii decembrie și pentru mine a fost o surpriză atât de plăcută, pentru că îl știam de mulți ani și n-am știut că are atâta sensibilitate și are atât de multe cuvinte potrivite pe care știe să le așeze într-un fel artistic, poetic, minunat. Și am încercat să-i găsesc un loc ca imagine picturală și i-am găsit pe undeva printre impresioniști, dar nu toți, chiar și Van Gogh, chiar și Lautrec, așa, dar mai ales printre cei transparenți, pentru că el are o poezie în care este multă dragoste, în care cântă tot ce e frumos, tot ce ne înconjoară în viața asta, în lumea asta. Nu are morți și răniți. Are numai frumusețea de a trăi și de a iubi. Se găsește aici. Am descoperit-o în sufletul lui atât de sensibil. Deci o recomand pentru că o recitesc cu plăcere și totdeauna regăsesc noi sensuri. În cartea asta a poveștilor nespuse, imediat după ce a scris un capitol, mi l-a trimis și m-a rugat să-i fac rost de niște note cu care să ilustreze începutul capitolului. Capitolul se cheamă Concert pentru violoncel și begonii. Acțiunea, numai atât am citit din carte, acțiunea se petrece pe strada Postăvarului, dar la vremea aia se chema Molotov. Imediat m-am dus cu gândul la doamna Ioana Iorgulescu, care de pe strada Maiakovski, care acum se cheamă Sfântul Ioan, a scris o carte cu atâtea nostalgii ale perioadei copilăriei și adolescenței mele, așa cum am regăsit pe strada Molotov în capitolul respectiv. Cu personajele, cu parfumul vremii, vremurilor de atunci, care nu erau cele mai fericite. Dar abia aștept să-l regăsesc și în cartea asta. Vreau să-l felicit din tot sufletul pentru reușitele lui literare, poetice. Mulțumesc. Și după ce veți citi, sper să îi oferiți câte un feedback. Pentru că ăsta contează extraordinar de mult pentru strădania lui. Cel mai mult. S-a implicat pentru noi toți, care încă mai citim. Și pentru că aici nu sunt de capul meu și există un desfășurător, am să-l invit pe domnul președinte Gabriel Moraru, președintele colegiului, domnul doctor, să vină și să spună două cuvinte, pentru că domnia sa este anfitrionul acestui loc, pe care îl găsesc minunat. Ar fi totuși mai bine, pentru că poate să da, altfel nu se intră. Bună seara! Bine ați venit, stimați invitați și dragi colegi. Aș aștepta să fie colegi mai mulți, dar cei cu adevărat interesați au răspuns invitației noastre să participe la acest eveniment atipic, un pic pentru colegiul metricilor, dar nu chiar foarte atipic. Tot încercăm să ne desprindem un pic de zona aceasta a activității colegiului, mai mult administrativă, credite de educație medicală continuă, plângeri de malpraxis, acreditări de cabinete, etc. Și între timp mai încercăm să ne relaxăm un pic și să mai gustăm un pic de cultură. Fie că vine din zona de scris, fie din zona de muzică,
fie din zona de creație picturală pe care le propunem să o promovăm în acțiuni ulterioare. În seara aceasta îl avem invitat pe Cristi Zaharia, colegul nostru drag, care, precum spunea și domnul Prună, nu bănuiam ce talent deosebit ne prezintă. Noi, un gest teatral, țin această carte în mână dintr-un motiv foarte clar. Fiindcă, pentru a fi pregătit să spun un cuvânt despre această carte, chiar am trebuit să o citesc. Și ca un doctor ce sunt, pasionat de citit, am citit-o pe nerăsuflate. Nu chiar. Cu 2 răsuflări. Am cumpărat-o luni și am reușit să o citesc marți seara, între 2 ture la spital, și miercuri seara ieri, tot între 2 ture la spital, și semnul de carte este pus la capăt. Am reușit. Reușita nu se datorează atât vitezei mele de citit. Citesc cu destulă mare viteză. Am fost foarte atent, chiar dacă am citit în viteză, ci calității scriiturii, care mi-a oferit prilejul să citesc pe nerăsuflate tot ceea ce Cristi a pus în această carte. A mai fost ușor să citesc, fiindcă ceea ce scrie în cartea asta, fiind aceeași generație, am trăit direct, moment cu moment și aproape identic. Singura diferență este că tâmpa era aici peste tine, tâmpa la mine era de pe balcon. Din zona mai de nord a orașului, dar o vedeam foarte bine și inclusiv când am început să o cunosc, mai păstra urme. Erau niște braze acolo care între timp au dispărut prin bunăvoința naturii sau bunăvoința omului. Nu mai țin minte că era de mult. Da, scria Stalin de când, da. Cum a dispărut de altfel și statuia din parcul central. Apropo de medici, un exemplu tipic este Cristi, că și medicii sunt oameni. Și sunt oameni nu cu talent numai pentru profesie, ci și cu talent legat de alte domenii ale culturii. Scris, muzică, pictură. Și avem mulți colegi care stau discreți și își cultivă acest talent fără a fi recunoscuți. În seara asta ne-am propus să recunoaștem un talent printre colegii noștri, să-l promovăm și să-i dorim să meargă mult mai departe cu scrisul lui. Am citit cartea cu atenție. Toate capitolele mi-au trezit sentimente diverse. Am avut un zâmbet în colțul buzelor, am avut o lacrimă în colțul ochiului, bucurie nespusă că am retrăit momente ale vieții mele în Brașov. Ultimul sentiment a fost unul de nostalgie și chiar un pic de durere, nu pentru vremurile acelea care au avut niște conotații mai nefericite, ci pentru faptul că a trecut. A trecut. Copilărie, tinerețe și am ajuns la o vârstă a maturității în care ne uităm retrospectiv ce s-a întâmplat, suntem mulțumiți de ceea ce am făcut și ceea ce spuneai la sfârșit, sigur că ne uităm spre viitor și ne dorim ca această spirală a timpului să aibă spira mult mai largă și să nu se mai întâmple lucrurile care s-au întâmplat când am fost noi copii sau când părinții noștri au suferit mult mai mult decât noi. Un capitol interesant care s-a părut în carte a fost capitolul Orașul văzut de sus, dar invers. L-am citit, adică întâi am luat toate capitolele la rând să văd ce vor ele. Nu l-am citit, deși eram foarte curios și am mers în succesiunea logică a cărții. După ce l-am citit, m-am gândit la medicul scriitor sau scriitorul medic. Și, cum ai văzut Orașul de sus, dar invers, m-am gândit că până acum ai fost medic scriitor și acum o să fii scriitor medic. Pe aceeași direcție, de fapt, la aceeași altitudine, dar întorcând un pic aparatul de zbor.
Ce să spun? Se pare că ți-ai împlinit un vis. Pe lângă cel profesional și acesta artistic și de a-ți exprima harul și de care să dispunem și noi prin citirea acestor cărți. Dacă pe lângă această împlinire a visului și a mulțumirii tale mai vine și o urmă de succes, satisfacția va fi deplină. Vă recomand cu căldură să citiți ceea ce scrie Cristi, inclusiv în această proză, filonul lui puternic poetic se răzbate foarte puternic și pe de altă parte o să vedeți și un exemplu de erudiție în această carte. O recomand cu căldură, Cristi te felicit și la mai mult. Mulțumim. Este încă un prilej pentru noi să citim cartea asta, pentru că, într-un mod deosebit de frumos, ne-a fost stârnită curiozitatea. Am uitat să spun că la poezia ta am încercat să te introduc și într-o atmosferă muzicală, să fac o paralelă între muzica poeziei tale și muzica lumii. A durat foarte mult până am găsit cu ce melodie, cu ce muzică seamănă poezia ta. Și l-am găsit pe Carl Philipp Emanuel Bach, fiul lui Bach, care nu are trăirile alea, profunzimea aia, dar ca tine, el vede partea frumoasă a existenței. Are sensibilitatea aia pe care o găsim. Supleția. Supleția aceea. Acum am să-l invit aici pe un domn față de care am o considerațiune, un respect deosebite și este vorba de domnul conferențiar universitar, doctor Virgil Borcan, care este profesor de literatură la Universitatea Transilvania. Față de dânsul, mă simt extrem de datorat, vă rog să poftiți, pentru că la un moment dat din viața mea i-am încredințat toată priceperea și tot talentul meu și a acceptat să-l ajut să se mute dintr-o locuință într-alta. Să țineți acolo. Pe care mi-a făcut, Hristos a înviat. Bună seara tuturor și ca să rămânem în zona asta patologică și să păstrăm și tonalitatea de nedevreme a domnului Prună, știți că se spune despre criticii literari că, în ciuda tuturor aparențelor, și ei se mântuiesc. Problema nu e asta, problema e că sunt condamnați să citească propriile scrieri într-o eternitate. Acolo e de fapt problema. Așa că o să învăț să fac și același lucru, pentru că domnul Zaharia mi-a făcut o mare nemeritată, de-am rugat să redactez mai întâi prefața și apoi, fiindcă era câteva și să nu pot să ajungați un text în vederea lansării pe care ar fi urmat să-l citească antevorbitorul. Dar pentru că mă aflu de față, am să o fac eu, în speranța că nu voi mântui, dar asta nu aflăm acum, o aflăm mai târziu. Eu i-am spus cu o vorbă fals atribuită, se atribuie lui Horațiu, dar la câte postii se atribuie în ziua de azi diverselor surse, nu trebuie să ne negăm. Autorul, de fapt, e Terențianus Maurus, care spune habent sua fata liberi. Au și cărțile soarta lor. În sensul ăsta, dacă vreți, o carte e ca un copil. Presupune mai multe etape. Are etapă de concepție, una de gestație și apoi de expozare. Și în momentul în care e dat drumul, nu prea să mai atați
mare greșeală pe care o fac cei care nu prea au de-a face cu literatura și ca să aveți o imagine cât de cât apropiată de adevăr, Uniunea Scriitorilor, din care niciunul din noi trei nu facem parte, numără aproximativ 3.000 de membri, din care au de-a face cu literatura adevărată cam 10%. Restul sunt acolo pentru pensia care se atribuie sau din diverse alte argumente. Mă refer la literatura adevărată. O mare greșeală care se face și din ce în ce mai vizibilă în ultimii ani este aceea în care autorul încearcă să-ți explice ce a vrut să spună. Asta nu se mai practică de pe vremea lui Balzac, pentru că Balzac, pe care întâmplătorul predau, miza întotdeauna pe competența epistemologică a cititorului. Adică trebuie să plecăm de la premisa că cititorul știe să citească. Nu trebuie să explicăm. Și în sensul ăsta, situația autorului nostru de azi și a oricărui alt autor e fi complicată, pentru că în cazul unui cărți, feedback-ul e întârziat. Într-o comunicare față către față, feedback-ul e instantaneu și eu pot să văd privirile dumneavoastră sau ale studenților mei de la literă dacă nu cumva au palme sau dacă nu cumva fac și altceva în timp. Pe când în cazul unei cărți, e mai greu să-ți dai seama. Desigur, ai în primul rând lansarea, apoi cronicile, recenziile, eventualele semnale editoriale, vânzările, care nu sunt un criteriu, îmi pare rău că trebuie să o spun. V-ați îngrozit dacă v-aș spune care a fost cea mai bine vândută carte la Libris în 2020, chiar că apucă pandemia. Ultimul caz pe care îl știu eu de coincidență între succesul de public și succesul de critic a fost în anii 80 de romanul lui Umberto Eco, Numele Trandafirului, care s-a întâmplat să fie și un bestseller și în același timp și o carte foarte profundă, dar ca cele două să coincide e rarisim în ziua de azi. Și atunci, feedback-ul fiind întârziat în cazul unei cărți, trebuie convins, e o strategie de marketing, trebuie convins cititorul la lansare. Pe întrebarea e cum îl convingi. Pentru că cititorul de azi e grăbit, e stresat, e oricum competent, am stabilit deja asta. Domnul doctor face parte dintr-o stilpe inaugurată, eu predau literatură franceză, gândiți-vă numai la Rabelais. Și de aceea a semnat François Rabelais istoria romanului universal. Sau la noi, mai încoace pe tot ați reînviat o mine de acea epocă oribilă, mă gândesc la Vasile Voiculescu. Iarăși, din aceeași categorie. Cum convins un astfel de cititor? Deci, care ar fi aturile în cazul acestei cărți a poveștilor nespuse, Editura Albastră, Cugina Foca, 2021? Are o parafrază autorul, oameni, spuneți-vă povestea. Cu asta începe în textul liminal, în textul de debut al cărții. Eu am o ipoteză, probabil că mai au și alții, sau poate că am luat-o de undeva și nu mai aduc aminte. Eu cred că omul e o ființă, ca să spun așa, narantă. Da? Întâmplarea face să predau un curs opțional de naratologie, teoria romanului. Nici Eliade spunea că omul e o ființă religioasă. E homo religiosul și că dacă extirpi religiozitatea, îl transformă într-un altceva, într-un mamifер, dar lipsit de componenta spirituală. În egală măsură, eu cred că omul e o ființă narantă, povestitoare, care produce și asimilează povești și, ca să vă anunț un pic, chiar dacă înseamnă să vorbesc despre mine, dar facem abstracție, acum mai bine de 20 de ani mi-a venit o idee. Există un autor rus, un teoretician rus, Vladimir Krov, din școala formală rusă, care are o lucrare intitulată Morfologia basmului. El, de fapt, ce-a făcut? A citit pe verticală vreo 400 de bazme fantastice ruse și a descoperit o structură recurentă. Deci a descoperit un număr de funcții, întotdeauna aceleași, în aceeași succesiune, care dau seama despre orice bază. Eu am făcut același lucru, adică am luat schema lui Krov și am aplicat-o la telenovelele care se puteau vedea la televizor prin anii 97, cred că era 98, și o să vă surprind. Morfologia bazmului a lui Krov de la 1928 se regăsea riguros în toate telenovelele, nu mai știu, dacă nu mă înșală memoria, Cafea cu parfum de femeie. Am crezut că nebunesc timp de 3 săptămâni, dar am reușit să fac demonstrație.
ce vreau să spun prin asta? Se schimbă cadrul, contextul, suportul, dacă vreți că pot să vorbește de era cibernetică, dar nu se schimbă nevoia de om. Omul nu poate se definește ca om în măsura în care produce și transmite, respectiv asimilează povești. Nu se poate fără. Nu cred că am putea supraviețui fără asta. Și atunci e o ființă narantă în aceeași măsură în care e o ființă religioasă. În fond, dacă e să îl parafrazăm pe Sartre, care spunea că omul e suma proiectelor sale, fiecare din noi suntem suma poveștilor noastre. Am putea spune. Și aveți aici povești începând din copilărie care au conturat un profil moral și un profil intelectual ale celui despre care vorbim astăzi și care l-au făcut pe domnul Cristinel Zaharia să fie cel de acum. Nu înseamnă că e mai bine sau mai rău. Înseamnă că dacă n-ar fi fost scriitor, ar fi fost o altă versiune a dânsului. Sunt povești foarte duioase, zic și eu, că nu am duioșat. Îl veți regăsi pe bunic, lădița cu propunerea vișinie, un brutar cum se cade, care împarte franzele pe furiș, o siluetă arhetipală, ar spune eu, aproape a tâmpei, și citesc aici silueta dominantă, fermecătoare și prietenoasă a tâmpei, pentru că o să vedeți că de undeva din patul germinativ al cărții iese în cel din urmă în evidență orașul Corona, orașul nostru, și tâmpa, ca să zicem, matrice generativă, ca un fel de arhetip. E o carte și despre, sau poate în primul rând despre Brașov. De fapt, ce sunt toate acestea? Sunt crânteieri de viață, sunt crânteieri de existență, care fac un lucru fundamental, și anume salvează o lume. Salvează o lume care altfel ar fi dispărut inexorabil. Gândiți-vă că probabil că nu e doar o anecdotă. Acum câțiva ani am citit nu știu dacă o știre, am citit despre niște elevi din București care au făcut pentru prima oară excursie undeva la țară și au aflat cu surprindere că vacile pot să fie și altfel decât mov. Fiindcă ei credeau că vacile nu sunt decât mov, conform ciocolatei Milka. Lumea asta s-a fi pierdut, sau această versiune a lumii s-a fi pierdut dacă nu era autorul nostru. Și asta este, dacă vreți, un demers prusian. E o salvare a lumii prin memorie. Pentru că memoria până la urmă e ce ne salvează și lucru care rămâne în cele din urmă. În fond, indiferent că vrem sau nu să admitem asta, și mă adresez unor medici în cea mai mare parte, singurul lucru de netrecut rămâne moartea. Și în sensul ăsta, cea mai înaltă filozofie, Sfântul Vasile cel Mare spunea, cea mai înaltă gândire e gândirea la moarte. O vizită printr-un cimitir bate orice academie de știință. O încercare de a rupe, de a smulge din fuga asta inexorabilă a timpului, care în mașină, care sfărâmă tot în câmpei de lume, e ceea ce ne face pe noi atunci când suntem, ne face să fim exemplari. Și îmi permit să spun asta despre domnul Zaharia, fiindcă întâmplător am contribuit într-un fel la debutul dumnealui. Structura mea intimă e de poet, nu neapărat de prozator. Există un criteriu de narrativitate, se numește. Un text, indiferent de dimensiunile lui, dacă poate fi contrast, adică comprimat la o singură propoziție și mai exact la un singur verb narrativ, este un text narrativ, este o proză. Și exemplele care se dau în narratologie sunt, să zicem, că tot am vorbit de Proust. Întregul ciclu proustian se poate rezuma la propoziția Marcel devine scriitor, pentru că asta se întâmplă de fapt. Sau, știu eu, Odiseea a fost comprimată la propoziția Ulise se întoarce la Itaca, pentru că dincolo de tot ce se întâmplă Odiseea, asta e esența. Când în centrul unei cărți, oricât te-ai chinui, nu poți găsi un verb narrativ, ci o metaforă, o să fii sigur că ai de-a face cu un text poetic. Și în sensul ăsta, textele și nepoetice ale domnului Zaharia sunt, de fapt, poetice. Și dacă îmi permite această glumă, care nu e deloc irreverențioasă,
E în situația poetului Lamartine, un mare poet francez, care întreba că la un moment dat cum scrie sau cum descrie în felul în care scrie, că nu vă supărați, eu fac poezie cum face găina ouă. Adică o fac în mod foarte natural, foarte spontan. Scrisul domnului Zaharian nu e deloc căznit și aici a observat foarte bine domnul președinte al colegiului, cartea te fură. Se spune că o carte care nu reușește să te cucerească în primele 10 pagini, e bine să fie abandonată la cucerire la primele rânduri, nu de la primele câteva pagini. Deși se simte, dacă o citești cu creionul în mână, în spatele aparentei ușurință se simte travaliul pe text. E o trudă pe cuvânt care se vede și care e onorabilă. De ce? Cel mai complicat lucru și cel mai greu de obținut lucru în materie de scris este simplitatea. Simplitatea e un lucru foarte complicat. Asta ar putea o confirma 90% din membrii Uniunii Scriitorilor de care am vorbit mai devreme și care sunt acolo pentru pensie sau pentru altceva. Și mai am un argument de natură, dacă vreți, paratextuală de data asta. E un anumit tip de relație pe care un text îl întreține cu diverse alte lucruri și se vorbește de arhitextualitate, metatextualitate. Paratextualitatea e relația textului cu învelișul lui. Cu forma grafică, cu coperta, cu titlul, cu corpul de literă și așa mai departe. Îmi permit să împrumut un exemplar. Vorba cronicarului, carte frumoasă, cinste scrie scris. Vă aduceți probabil aminte de cărțile din colecția BBT din anii 80, care aveau câte 3-4 nuanțe de culoare, sau de cărțile apărute în primele luni la Humanitas după, așa zisa, revoluție, care erau pe hârtie de machetat. Contează mult și asta. Adică e o formă, până la urmă, de respect a cititorului. Din punctul meu de vedere. Faptul că avem de-a face cu un obiect estetic, un artefact, un obiect artistic și o componentă fundamentală a cărții, cred eu că sunt ilustrații, pentru că nu sunt simple fotografii. Mă refer aici și la volumul de poezii pe care am avut bucuria să lansez în luna decembrie. Atunci când domnul Zahariaș se opune, el e mai mult decât un fotograf. Pentru că el creează peisaj. Nu sunt simple instantanee luate cu un telefon. De vine aproape tabloul lui când telefonul domnul Paul Prună, despre care știa că e deștept, dar nici chiar așa. Va apropia de o parte din marii pictori francezi, evident, ce puteau fi altceva. Confirmați încă un avar de bibliotecă, uit pictura poeziei, acolo unde e pictură de poezie de stat. Așa că eu o să închei rugându-vă să citiți acest povești dacă v-am convins și să le citiți și dacă nu v-am convins. Pentru că, în mod sigur, veți fi mai bogați într-o lume care devine tot mai săracă. Și acum, altceva nu știu ce să mai adaugăm. Am plăcerea să citesc mesajul editorului, director general, editura albastră, Cluj-Napoca. Zice așa: ce sunt amintirile? Sunt clipele din care este compusă viața noastră. Sunt momentele frumoase, cât și momentele mai puțin frumoase. Sunt răsături și apusuri, răsărituri și apusuri ale fiecărei zile pe care am trăit-o. Sunt momente de maximă intensitate a anumitor sentimente, sunt momente de extaz și agonie. Trăim din amintiri, ne hrănim cu amintiri și murim cu ele. Mulțumim pentru cartea poveștilor nespuse. Mulțumim că ne lăsați să vă descoperim așa cum sunteți. Cărțile sunt opiniile sufletului. Mă gândesc la scriitor ca la un om care are o sensibilitate aparte și vede în orice întâmplare o poveste pe care simte nevoia să o scrie pentru a o păstra într-un colț de memorie și pe care o împărtășește cu ceilalți din necesitatea de a da un sens lui. Cei care abia așteaptă să citească această carte o
O fac nu numai pentru talentul la scris, dar mai ales pentru profunzimea scrisului, pentru că va dezvălui o mică parte a sufletului dumneavoastră acolo și asta contează. Cu siguranță e o carte interesantă și vor fi mulți care să o aprecieze. Mult succes! E normal să aveți emoții atunci când experimentați ceva nou. Succes la lansarea cărții. Smaranda Debreșteanu, patron, director general, editor șef, editura albastră. Acum am plăcerea să rămânez microfonul însuși autorului. Mulțumesc, Paul Dragan. Te-am simțit alături și ai reușit să încălzești sala. Sărumile, bună seara, prieteni dragi, colegi, la fel de dragi, vechi, buni. Și dacă îmi permiteți o mică conotație și dragi foști pacienți, îi regăsesc în sală cu mare drag și mă bucur că mă onorează. Știți, se spune, medicina este bazată pe dovezi. Dovada existenței lor este că între noi am reușit să creăm o comuniune spirituală de încredere, de respect reciproc și de prietenie. În bună tradiție a cetății Corona și a obiceiurilor care au statuat viața spirituală acesteia, întotdeauna în săptămâna aceasta deosebită, încărcată atât spiritual cât și în acest ritual al primăverii, există o tradiție. Dar șobecherii, întotdeauna când se întâlnesc, până de înălțare, spun Hristos a înviat. Cu asta vă întâmpin și eu, dragi prieteni și colegi. Hristos a înviat. Toată gratitudinea mea pentru prezența dumneavoastră. Sunt absolut onorat să vă revăd aici colegi, prieteni, cunoștințe, oameni pe care i-am cunoscut în diverse circunstanțe, în foarte multe plăcute întâmplări profesionale și de prietenie. Și ținând cont de încărcătura și semnificația deosebită a acestui eveniment, vă fac o mărturisire. O coincidență fericită pentru mine face ca retragerea după aproape 41 de ani de activitate medicală să coincidă cu lansarea acestei a doua cărți, care rămâne o etapă nouă pentru mine, nu provocatoare. Lumea cărților, a cuvintelor, întotdeauna a fost o pasiunea mea. Mi-a erijat și mi-a dirijat conduita în viață spirituală, profesională. Și acum o să mă dedic mai mult timp acestui domeniu, dar rămânând alături, așa cum a spus prietenul, colegul nostru, distinsul dr. Moraru, Cristi, prin pensionare nu înseamnă că te despați cu noi. Eu o să-i spun nu. Îi spun doar atâta. Adio, dar rămân cu voi. Un medic rămâne medic până în momentul final, dar mai mult timp va fi dedicat acestei activități cu care să vă încredem. S-au spus lucruri măgulitoare pentru mine și am fost onorat de tot ce s-a spus. Eu să vă fac foarte succint o prezentare a motivației care a dus la apariția acestei cărți. Născut în 1957, în acel an nefast, când Gulagul și ciuma roșie își asmuțea colții pe orice formă de revoltă și de dorință de eliberare, anul în care Revoluția Ungară a fost stilită sub șenile într-un mod absolut demențial și bestial. Atunci m-am născut eu și ulterior conexiunile în mod inexorabil au marcat și câteva etape din viața mea. O să nu vi le devalez, o să le regăsiți în carte. Dar se spune că primii 2 ani noi nu conștientizăm, suntem faza de nou-născuți, bebeluși. După 2 ani începem să avem o percepție.
Am regăsit cu plăcere informația că exact la 2 ani după nașterea mea, pe malul, dincolo de ocean, pe malul Atlanticului, în state, pe malul Atlanticului, celebrul dramaturg și scriitor William Tennessee lansa cu mare succes o celebra piesă și celebra lucrare Dulcea pasăre a tinereții. Și atunci eu m-am permis să împrumut acest simbol și să spun că după 2 ani eu m-am regăsit în dulcea pasăre a copilăriei. Și asta am și așternut în toate aceste pagini. Tot să vă plictisesc cu alegații, cu lucruri pretențioase, o să vă încânt cu niște citate. Copilăria este vârsta la care suntem cel mai aproape de Dumnezeu, de toate miracolele și tainele existenței. În această etapă din viață, copiii găsesc totul în nimic, în timp ce adulții găsesc nimic în tot. A spus-o Giacomo Leopardi. Cezare Pavese, un scriitor pe care îl iubesc foarte mult și de care mă simt apropiat, într-o lucrare deosebită, a spus următoarele, citez. Copilăria nu este numai copilăria pe care am trăit-o într-adevăr, dar și totalitatea impresiilor despre ea, care s-au format în adolescență și la maturitate. De aceea, multora copilăria ne pare lungă. Probabil fiecare perioadă a vieții este multiplicată datorită reflexiilor despre ea în etapa succesivă următoare. Noi nu știm exact nici când începe, nici unde se continuă, ne trezim doar crescând și uneori o facem atât de repede, poate chiar prea repede. Și ne dăm seama la un moment dat că nu mai suntem copii. Uneori ieșim din copilărie, fără să o fi trăit. Iertați-ne puțin. Și eu mă simt copil. Da. Ce păsăm în sertarele memoriei, rămân amintiri neatinse și nealterate. Candoare și inocență și mare păcat pentru cine pierde aceste calități, fiindcă își pierde inefabila stare de grație a firii umane. Eu asta am căutat în carte, să conserv toate acestea și să vă dăruiesc cartea conform îndemnului lui Salvini. Cine nu știe, Salvini este fratele mai mic al celebrului Victor, dramaturg, scriitor, poet, omul de cultură de Chirico. El a profesat și s-a lansat ca om de cultură sub numele Alberto Savinio, tocmai ca să nu fie confundat și să nu se suprapună cu gloria fratelui. Dar la fel de celebru a fost. Deci am scris sub emblema Tâmpei și a orașului Corona, toate acestea, fiindcă orașul acesta este matricea noastră spirituală. Ne-a determinat viața, destinul, cariera. Nu sunt singurul care și-a omagiat orașul. Lusitanul Pessoa a făcut-o cântându-și Lisabona tradițională. El copilării și scrie foarte mult despre cartierul Alfano. James Joyce și-a cântat Dublinul lui, așa irlandez, sobru și puțin întunecat, criptic, cum a fost. Dublinul s-a regăsit în toate lucrările sale. Patrick Modiano ne-a încântat cu descrierile cartierilor vechi ale Parisului unde a copilărit în lucrările sale. Și o ultimă mare surpriză pentru mine a fost să descoper că Ioana Pârgulescu, scritoarea noastră brașoveană, de care trebuie să fim foarte mândri, a scris o carte superbă, Inocenții, în care descrie situații similare și trei similare, fără ca eu să știu exact, într-o carte, exact această perioadă. Un foarte bun prieten și regret că nu a putut ajunge, o distinsă figură academică, m-a ironizat și m-a criticat
că sunt atipic, că nu respect structurile romanului, că nu am o rigoare. Iar eu am pregătit acum o replică, că eu dau și în absență. O să eu transmit. Cei care stau în turnul de filtre și acești exegeți, prizonieri de multe ori am unei scolastici, care poate nu-și mai regăsește locul în tiparul actual, vreau să-i citesc doar din Mihail Rifater, care a fost unul din celebrii critici și promotori ai structuralismului roman, care la un moment dat a recunoscut faptul că în literatură deja încep altele și regi. Citez, cititorul acum are un rol activ în timpul lecturii, adică dumneavoastră. El trebuie să interpreteze textul, să facă apel la cultura și la propria sa existență și experiență. Textul literar numai așa devine o realitate sensibilă și niciodată definitivă. Fiecare cititor să aibă viziunea sa proprie, sensibilitatea sa și care diferă de altora. Cred că are mare dreptate și s-ar putea ca dumneavoastră să aveți această experiență dacă veți avea plăcerea și curiozitatea să deschideți cartea. Eu ce pot să vă mai spun decât să vă invit într-un mod pe care a făcut-o și Pirandello, țineți minte, Pirandello are o lucrare teribilă, 6 personaje în căutarea unui autor. Eu vă invit în vagonul amintirilor alături de pușuri cu pantaloni scurți, să ne urcăm în vagon și să pornim noi în căutarea acelor personaje descrise. E o provocare la lectură și rolul dumneavoastră va fi să dea într-adevăr viață acestor pagini și acestor cărți. O să închei prin a vă mărturisi că această carte este și o atitudine pe care o doresc să avem cât de mult e posibil ca oameni contra ceea ce trăim. Să facem un front contra subculturii agresive care începe insidios să roadă și să se infiltreze în comunitățile noastre prin tot soiul de mișcări de genul Antifa, acest neomarxist stupid cu sorginte școlii de Frankfurt și să încercăm prin să urmăm sfatul lui Carpentier, recursul la metodă, domnule profesor, să adoptăm metoda culturii, a artei, a comunității, a solidarității umane. Numai așa lupta noastră împotriva puterii unui totalitarism de orice sorginte poate să fie eficientă, fiindcă este lupta memoriei contra uitării. A spus-o și Milan Kundera în cărțile sale. Memoriile acestea sunt ale unui puști care a încercat să-și păstreze gloria într-un mod total asimetric față de contextul în care a avut copilăria. Vă invit la lectură, vă mulțumesc din suflet pentru prezență și o să preiau fraza finală a domnului profesor Bogdan. Chapeau! Pentru că mi-a rămas o imagine neelucidată din ce a spus domnul președinte Moraru în legătură cu statuia lui Stalin și cu scrisul de pe tâmpan, care locul era, de aici se vede perfect unde era scris Stalin. Aș vrea să vă spun că am trăit niște momente în anul 1962 sau 61 toamna sau 62 primăvara, dar cred că în 62, când într-o noapte a fost scutuit orașul de o explozie încricoșătoare. Nu știam ce s-a întâmplat. Aveam 14 ani. Și a doua zi am văzut că în locul în care era Stalin era un gard penibil care îngrădea spațiul respectiv, unde nu mai era decât... Nu mai era nimic. Era numai o groapă. Pe Stalin l-au luat și l-au dus într-un depozit pe acolo, pe la
prin Bartolomeu pe undeva. Sunt carte. Are un capitol. Ai scris? Da. Atunci nu insist. Dar interesant că pădurea, ani de zile s-au chinuit soldații să despădurească vegetația aceea care era de un verde mai intens și să o mute în așa fel încât să nu se mai înțeleagă, dar cred că așa cum 20 de ani mai ghiceai literele. Ultimele 3. Așa. Și vreau să vă spun o chestie drăguță, mi-am amintit-o acum, când la conducerea județului Brașov era tovarășul Virgil Trofin, a ajuns în depozitul acela cu o delegație de tovarăși importanți și l-au văzut pe Stalin, aruncat acolo, într-o margine, tovarășul. Ce facem cu ăsta? Lăsați-l acolo că nu se știe. Virgil Trofin era un tip isteț, de aia l-au marginalizat. Mă bucur că ai adus, nu știu, deci n-am citit cartea, abia aștept. Și acum este un moment pe care poate îl așteptați cu toții, momentul artistic din această seară. Este vorba de un prieten foarte bun al domnului doctor, scriitor, poet. Aici de față Cristi Zaharia. Și este vorba de prietenul, care și mie este prieten foarte vechi, Michael Vanca. Vreau să vă spun câteva cuvinte. Ce știu despre el vă spun, ce nu știu citesc. L-am cunoscut în anul, cred că în 1974, la Casa de Cultură a Studenților, când formația Grup 74, cineva poate își mai amintește de ea, o formație studențească. și Albiter. Așa, erau la început și un adolescent de la școala de muzică își revărsa talentul suflând artă prin flaută. Era impresionant de bun, eu fiind specialist în domeniu, și pe lângă asta era o fire jovială. Era o plăcere să-l vezi, tot timpul zâmbea și avea, la vremea aia, avea și două gropițe minunate în obrăjori și o față deschisă care te încărca pozitiv. A cântat după aceea cu Cenacle, cu Gheorghe Gheorghiu, cu mulți alții și la un moment dat, probabil că a sesizat că i s-a localizat talentul în voce, ne-a părăsit și am aflat despre el că este prin Franța, pe unde se desfășoară ca solist de operă. A fost o mare surpriză. Acum l-am auzit pentru prima dată, nu l-am mai văzut foarte mulți ani. A apărut Sare Patriat, a apărut în Brașov, ne-am întâlnit cu bucurie și astăzi, la probele dinaintea programului din seara aceasta, l-am auzit cântând și am fost foarte surprins câtă sensibilitate poate să aibă. Iar programul pe care l-am pregătit pentru dumneavoastră, pentru noi toți, este un program de muzică clasică, de divertisment. Aș numi eu. A trăit în Franța, după calculele mele de aici, 17 ani. Și 30, nu, dar ce reiese de aici sunt 7 ani mai tânăr. Și, deci 30 de ani. Dar calculând de aici, mi-a ieșit din ce reiese, din colaborările lui și angajamentele pe care le-a avut cu Teatrul du Châtelet, Opera Montpellier, Teatrul Royal la Monet, Teatrul de Champs-Élysées, Paris, Opera de Nancy, Opera Națională de Strasbourg, Opera Națională de Bordeaux, Grand Théâtre de Luxembourg, Grand Théâtre de Genève, Teatrul de Valencia, Spania. Foarte bine a marcat și a nuanțat prietenul meu, Gabi Modaru, acea evoluție în spirala noastră. Spirala noastră, așa cum o știe toată lumea, eventual, pentru mulți a fost o spriză, a fost mereu o spirală pozitivă.
am în spate prea multe elemente de un background negativ, cenușiu, pe alte coordonate, ca să nu las spirala să evolueze pozitiv. Ei bine, pe lângă faptul că am dorit să vă ofer în dar ca despărțire, știți, orașul Corona e un oraș al prețurilor. Pe asta s-a clădit, a respirat, a trăit, a supraviețuit prețurile. Breasla noastră a spițenilor, nu știu, o specifică câțiva istorici, după 1700 și ceva. Noi, din breasla spițenilor, am reușit să ajungem un distins corp medical, Ordinul Medicilor, Colegiul Medicilor. Dar breasla toate breaslele aveau o cutumă care se respecta în cetate. Când un senior se retragea din activitate, breasla îi oferea în dar un obiect cu semnificație. Eu am vrut să fiu atipic și la ieșirea la pauza din breaslă, din meserie, am vrut ca eu să fiu cel care vă ofer în dar această carte, care să vă încânte și să bucure. Și de asemenea mi-am dorit foarte mult și am avut șansa să am acceptul prietenului meu, tenorul Mihail Mircea Banca, care îl regăsiți într-un capitol, i-am reamintit cu plăcere, în spirala aceasta pozitivă, vreau să spun, în anul 1975, el era acel colegian la liceu de muzică cu gropițe, era realmente o dulceață de băiat. Da. A fost o surpriză, o revelație a festivalilor de jazz. Prietenii mă cunosc. Am fost și rămân un împământenit al acestui gen muzical. Am sprijinit și am făcut tot ce am putut pentru mișcarea de jazz din Brașov. Și am avut năsușnica idee ca pe pianul celebru al colegiului și aduna pe acel glâtnă pe care se cântau numai imnurile și adună și asta. În anul 1975, când aveam entuziasmul clubului de jazz Brașov, m-am gândit să-l ofer colegilor, așa cum vă ofer dumneavoastră în această seară, un concert de jazz. Și atunci am încropit trupa care s-a născut, compusă din Mihai Tavidian, provenit de la Grup 74, pe Harry Tavidian, care acum este un nume, un reper, e un clasic al jazzului. S-a alăturat un topoșar celebru, care... Paul a venit ca musafir. La tobe era Florin Gârbacea. Da, de colegul de filarmonică, fiindcă acolo au fost și niște episoade comice, am adus instrumentele de la filarmonică pe ascuns, le-am băgat pe la intrarea directorului. Era o muzică interzisă. Și Mihai Tavidian și cu care mi-au spus, am dorit să-l invităm, am descoperit un băiat extraordinar de talentat, un flautist de la liceu de muzică. Zic cu mare drag. Și a apărut Mircea, care a dominat, a umplut sala festivă cu scheturile lui și ce improvizații. A fost fantastic. În 75, dați minte foarte bine. Și a fost imediat revelația festivalului de jazz de la Sibiu, unde reputata critică muzicală și producător muzical, doamna Caraman Fotea, l-a remarcat și Catin Caralea și doamna Caraman Fotea, care te-a promovat la România Culturală și asta, a fost revelația. Toată lumea a așteptat din ce în ce mai mult, Mircea Banca era deja un nume. După aceea am mai făcut noi niște tăsnei cu Evandro Rosetti, niște cenacuri. Da. Și dacă la începutul acestei perioade frumoase care a fost adolescența în câteva muzică de jazz, ne regăsim pe această spirală și încheiem cu tenorul Mihail Mircea Banca, care mă orează. Câteva canțonete, câteva melodii, așa, ce ne trece prin minte. Începem cu Abuchela. Abuchela înseamnă urechiușă.
casa antica. Vado prima a cantare pure tu. E sento pure voce natalica. Canno e cuciglie e non ci pensi più. Guarda
Pecho de fantasía.
dori să mulțumesc în primul rând lui Cristi care m-a invitat aici. Vreau să mulțumesc Colegiului Medicilor care ne-a primit pe toți aici. Vreau să mulțumesc lui Paul Culuna care nu mi-a greșit numele. Vreau să mulțumesc prietenilor mei care au venit. Vreau să mulțumesc tuturor, pentru că nu erați aici, îi cântam numai lui Cristi. Și vă îmbrățișez cu toată prietenia și voi după piesă. Mircea Dragan, la regalul tău muzical cu care ne-ai încântat această seară, un dar fantastic și o păstrez ca suflet, eu cu un mic regal literar. Te rog, primește din partea mea cu îmbrățișare. Între timp, eu o dedicație. Da, chiar foarte frumos. Da. Solo sogno all'orizzonte, mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei, con me, su le finestre, mostra tutto il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò, paesi che non ho mai veduto, vissuto con te. Adesso sì, con te partirò su un'anime mani e io lo so, non esistono più. Con te io vivrò. Quando sei lontana sogno all'orizzonte, mancano le parole e io solo so che sei con me, mia luna, tu sei qui con me. Io sto e tu sei qui con me, con me, con me, con me. Con te partirò. Paesi che non ho mai veduto,
reacția dacă după ce vise. Bine, bine, acolo. Nu pot să vă spun cât am fost de impresionat. Nu rog încă... Tu te și impresionezi ușor. Acum aproape o jumătate de secol am cunoscut un copilat care sufla artă în flaut. Și acum face. Și uite cu ce ne-am pricopsit. A fost o surpriză neașteptată. Nu credeam că, într-adevăr, am citit acolo, este adevărat. Așa vă explic toate colaborările ale, cu ce mi-a prezentat în seara asta. Ca să nu încheiem brusc, pentru că, dintr-o experiență vastă, știu că nu există spectacol, nu există program, nu există lansare de carte care să nu se termine, trebuie să spun că mie mi se rupe sufletul, că se termină și cred că și dumneavoastră vi se rupe. Nu mă uităm. Liviano, la o pahat de plățește. Ca să nu se termine brusc, ca elefantul care are coadă, e un păhărel acolo pe care domnul Cristi l-a oferit cu generozitate niște... Este meritul colegiului care a patronat această seară și am simțit într-adevăr carisma și prietenia colegiului, a comisiei, a stafului tehnic și e meritul Floricel, să te rog să te ridici. Care este o perfecționistă a evenimentelor, ba da, are un merit și un
tale pe care l-am descoperit cu multe evenimente și toată gratitudinea mea pentru colegiul care a patronat și m-a ajutat în acest. Și vă rog foarte mult să niște aplauze sincere pentru cel care a asigurat suportul video și este producătorul video acestui eveniment, prietenul meu vechi, Romeo Petrus. Pe YouTube este foarte modest, este un promotor al culturii și al vieții culturale a Brașovului, știe foarte multe evenimente și un eveniment fără romii e ca și cum ar lipsi un compliment, un ceva exotic în asta. Romii îți mulțumesc și ție și cu drag vă invităm la asta. Fac mențiunea. Cei care sunt prestați în program sau nu reușesc să rămână după un pahar și un moment de socializare, să rămână la sesiunea de autoclave. Vă spun, în exclusivitate, este un tiraj limitat și se găsește numai la Șteu Iosif, în Igris, spre Mureșenilor. Este librăria mea de suflet de licean, de student, de tânăr medic. Acolo e librăria mea de suflet și au exclusivitate. Deci cine nu reușește, eu am mai găsit exemplare. Editura a avut bunăvoința să suplimenteze câteva exemplare și din prima ediție am prieteni care nu au reușit să fie și care pot să o ridice de acum. Și să ne revedem la cât de multe evenimente frumoase, faste și de cultură, care să ne îmbogățească. Vă mulțumesc și vă mulțumesc. Așa